Un tânăr mi-a adresat această întrebare. Dacă homosexualitatea este păcat, atunci de ce Dumnezeu a creat animale care nu au aceeași conștiință ca a omului, nu au concepții de Dumnezeu, ceea ce înseamnă că nu pot păcătui și totuși au inclinații homosexuale? Nu numai. Mai sunt și pedofile sau poligamia poate fi întâlnită la ele sau își ucid partenerii după actul sexual. Eu nu am explicații de ce există aceasta la animale. Știu că la animale mai există și exemple foarte frumoase de devotament. Astfel, pinguinii călătoresc în fiecare an sute de kilometri spre ținuturile reci și apoi când se întorc înapoi pentru perioada împerecherii, fiecare își găsește partenera sa unică și apoi împreună își cresc copiii. Monogame sunt vulpile, lupii, lebedele, turturele, maimuțele, gibon, albatroșii zboară distanțe mari peste ocean și când vine perioada împerecherii, totdeauna se întoarce la aceeași parteneră. Totuși, normele morale nu au fost lăsate animalelor, ci au fost date de Dumnezeu oamenilor care au fost creați după chipul și asemănarea Lui. În Geneza, prima carte din Biblie, este scris: apoi Dumnezeu a zis, să facem om după chipul nostru, după asemănarea noastră. El să stăpânească peste peștii mării, peste păsările cerului, peste vite, peste tot pământul și peste toate târătoarele care se mișcă pe pământ. Dumnezeu a făcut pe om după chipul său, l-a făcut după chipul lui Dumnezeu, parte bărbătească și parte femeiască i-a făcut. Tocmai pentru că i-a creat pe oameni după chipul și asemănarea sa, Dumnezeu le-a dat următoarele porunci. Ele sunt scrise în Cartea Leviticul, în capitolul 18. Niciunul dintre voi să nu se apropie de ruda lui de sânge ca să-i descopere goleciunea. Eu sunt Domnul, deci incestul interzis. Să nu te culci cu un bărbat cum se culcă cineva cu o femeie. Este o urăciune. Aceasta ține de homosexualitate. Următoarea poruncă este privitoare la zoofilie. Să nu te culci cu o vită ca să te pângărești cu ea. Femeia să nu se apropie de o vită ca să curvească cu ea. Este o mare mișelie. Deci oamenii care practică aceste păcate numite de Dumnezeu urăciuni nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu, cum este scris în epistola 1 a lui Pavel către Corinteni, și anume: nu știți că cei nedrepți nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu? Nu vă înșelați în privința aceasta. Nici curvarii, nici închinătorii la idoli, nici preacurvarii, nici malahii, nici sodomiții, nici hoții, nici cei lacomi, nici bețivii, nici defăimătorii, nici hrăpăreții nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Scrie la 1 Corinteni, capitolul 6, versetele 9 și 10. Prin credință în Domnul Iisus Hristos și pocăință adevărat, orice persoană care a practicat sau mai practică aceste păcate poate primi iertare și eliberare deplină din robia lor. După ce a spus că preacurvarii, malahii și sodomiții nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu, apostolul Pavel a scris mai departe așa. Zice: așa erați unii din voi, adică din Corinteni, dar ați fost spălați, ați fost sfințiți, ați fost socotiți neprihăniți în numele Domnului Iisus Hristos și prin Duhul Dumnezeului nostru. Deci dacă ești prins în aceste păcate, pocăiește-te din toată inima și alege să fii ucenicul lui Hristos și să urmezi în totul învățătura Lui așa cum este scrisă în Noul Testament. Caută o biserică unde este propovăduită învățătura sănătoasă din Biblie și unde credincioșii studiază sistematic și profund Biblia, perseverează să trăiască în sfințenie. Dacă locuiești în Chișinău, eu te invit la Biserica Bunăvestirea. Suntem pe strada Ciocărliei 2, barul 8 și acolo avem servicii de vin în fiecare duminică la orele 2, avem marți la ora 6, ora tineretului și apoi joi la 6:30 este ora de rugăciune. Dacă locuiești în altă localitate, trimite-ne un mesaj la adresa info@aronprece.md și noi te vom ajuta să găsești o biserică. Nu te lăsa înșelat de satana, care încearcă prin oameni sau prin așa numite dovezi științifice ca aceasta cu animalele homosexuale să te înșele și să te ducă la pierzare. Nu accepta să fii înșelat și nu privi pornografii. La început vei privi scene între bărbați și femei și vei fi provocat să o sfârșești cu adulter. Apoi firea ta păcătoasă va cere mai mult. Vei începe să privești scene sexuale cu persoane de același sex și vei dori să încerci. Păcatul te va duce mai departe ca să privești scene cu abuz sexual asupra copiilor și poți deveni un pedofil sau pedofilă. Lipsa înfrânării te va duce la cele mai urâte urăciuni și te va distruge în focul iadului. Iată de ce. Ia aminte la cuvântul lui Dumnezeu,
din Noul Testament care spune astfel: voia lui Dumnezeu este sfințirea voastră. Să vă feriți de curvie. Fiecare din voi să știe să-și stăpânească vasul în sfințenie și cinste. Nu în aprinderea poftei ca neamurile, adică păgânii, care nu cunosc pe Dumnezeu. Scrie la 1 Tesaloniceni, capitolul 4. Ca să știi cum să-ți stăpânești vasul în sfințenie și cinste, te sfătuiesc să faci rost de cursul de studiu biblic inductiv, ce spune Biblia despre sexualitate, scris de Kay Arthur, și să-l studiezi. Apoi găsește cursul Sexualitatea din perspectiva Bibliei, de același autor, și studiază. Te va ajuta enorm. Eu fac aceste mesaje în format video pentru că vreau să-i ajut pe oameni să-L cunoască pe Dumnezeu, să primească iertare prin Iisus Hristos, să devină ucenicii Lui și să nu meargă la pierzarea veșnică, ci să aibă parte de moștenire în Împărăția Lui Dumnezeu. Spune tuturor oamenilor ce ai auzit în acest mesaj și invită-i să se aboneze și să urmărească acest canal. Fii adevărat ucenic al lui Iisus Hristos!